Hai să-ți explic cum arată fiecare pas al tratamentului cu alignere sau gutiere transparente. La prima consultație se verifică dacă ești un candidat bun pentru alignere. Tratamentul cu o gutiere poate rezolva 80-90% din problemele care se tratează clasic. De multe ori mai ușor și mai rapid. Faci un set de poze, radiografii, o scanare digitală și în felul ăsta putem planifica precis tratamentul. La următoarea ședință vezi simularea cu rezultatul final estimat, numărul de alignere și durata tratamentului. Poți discuta modificări înainte să aprobe planul. După aprobare, se imprimă toate gutierele în serie. Primești primele seturi, restul vin pe parcurs sau toate odată, depinde de clinică. La ultimul set, medicul verifică dacă rezultatul corespunde planului digital. Dacă sunt mici diferențe, poate comanda alignere suplimentare pentru retuși. După terminarea alinerelor, primești gutiera de retenție, care se poartă pentru menținerea rezultatului pe termen lung. Follow dacă vrei să iei decizii informate despre dinții tăi.